Margine! Este la Sămân! Gol! Peste și plec mai departe cu pas. Uite, Alex, a venit Alex! Te atacă omul din spate! Ajută! Ajută! Ce-a făcut, mă, A făcut pasă margine. Nu mărești, bă, jocul, copile! Hai, Basi, Că hai! se urcă mingea peste el! Cine l-ajută? Cine aproape, cine ajută? Doru! Uite poarta! Iar ești în fața mea. Bine, Cosmine! Unde? Aici? Iară? E prea mic, ai? Mama, mai vrei bani? Abraham! Ce arbitru vrei, mă? Dorine! Auzi? Hai! Acum te la el și zici, cartonul roșu. Dar primul niște cartoane pe aici. Băi, făceam în karaoke, dar n-am știut. Bravo, Antonio! Acum am învățat și eu cum îl cheamă. Da, ce a zis? Treci în terenul tău, păi ăsta e. Da, și mijlocaș, ce căutați acolo, Radule? Hai să 10 minute, du-te, Dadule! Da, uite fundal! Hai, bă, tatăle, băi! Cristi, ieși! Hai, Cristi! bă, gol, dacă e posibil. Hai, Mărești! Sos, sos! Hai, că nu e dată!